N-aveam un ban în cont personal. Deci jucam săptămâna asta ca să câștig să merg la turneul următor. Ok. Și am luat decizia, care pe atunci decizia asta era privită din exterior ca un failure. Gândește că veneam de la școala sportivă din Constanța, unde pregătirea fizică era să fac 2 ture de teren și critica, fă și nu-i bine și fă din nou și toată ciomăgeala. Da. De fiecare dată când cădeam apăreau gândurile alea de nu pot, nu știu, nu sunt suficient, aproape că râdeam la ele. Da. Deci mă oprea din antrenament. Zice, nu începi antrenamentul până nu faci observația asta. M-am întors acasă și am zis să-mi bag picioarele în tenisul ăsta, nu mai trebuie. Din îngustarea mea de a privi doar oamenii care joacă, nu-l priveam ca pe un posibil partener. Știu că eram plecat prin turnee singur pe nu știu unde și am zis, băi, no more. Deci asta trebuie să o schimb. Știi cum să-l motivezi, știi cum să-l calmezi, știi cum să-l asculți, știi cum să îi transmiți o stare dintr-o privire, știi ce stări interioare are în momentul ăsta, prin ce trece. Nu. Păi voi nu vă cunoașteți. Și eu nu eram dispus să las. Asta eram curios, ok. Nu eram dispus să las ce știam eu că fac bine. Care ar fi mesajul tău sau un reminder pentru tine, cel care va urmări clipul ăsta peste niște ani? Ce zice lui Horia din viitor, da, care ascultă podcastul ăsta, i-ai zice cu plăcere. Ce drăguță. Salutare, prieteni! Bine ați venit la un nou episod din seria Mișcare pentru Viață, cu sprijinul prietenilor de la E.ON. Avem ocazia să conversăm despre cum sportul este despre mult mai mult decât ars calorii și făcut mușchi. În episodul introductiv am vorbit cu prietenul și colegul meu, Cosmin Leonte, despre beneficiile mișcării de la performanță cognitivă, la memorie, la reducerea stresului și așa mai departe. Și după episodul introductiv, v-am propus și promis că o să avem invitații în studio cu care să povestim din cariera lor sportivă, oameni care au făcut sport de performanță, care au fost practicile, ideile, atitudinile, mindset-ul și așa mai departe, care a rămas cu ei, cum i-a ajutat și cum i-a ajutat mai puțin. Ăsta e un episod pe care eu cred că l-aștept de 2 ani și mă bucur foarte tare că am într-un final ocazia să port conversația asta. Avem alături de noi nu numai un om care a făcut super performanță în sportul lui, dar și un prieten foarte, foarte drag, un om care, dincolo de cariera sportivă, e în continuare foarte aproape de sport și mai ales de sportul din care vine, și anume de tenis. Știu că ăsta e un prilej de bucurie și pentru Cosmin, că e sportul din care vine și el. Astăzi, dragilor, îl avem alături de noi pe Horia Tecău. Te salut, brother. Mulțumesc că ești în studioul ăsta și oficial, nu doar. Da, salut și mă bucur mult să fiu aici. Într-adevăr, cum ai zis, așteptam de mult momentul ăsta să avem discuția asta și în acest context formal. Da, deci acum, practic, o să înregistrăm lucruri pe care noi oricum le povesteam off-camera. Noi avem și o descriere oficială, dar în afara descrierii oficiale vreau să povestesc un pic cum ne-am cunoscut așa și contextul. Deci în Brașov, este orașul meu de suflet și orașul din care tu vii, nu? Ne-am întâlnit, cred că prima dată, live la Andrei, la cafenea, și Andrei fiind fratele lui Horia, care avea acolo o cafenea de specialitate numită T-Cafe și ne-am întâlnit, ne-am salutat. Tu știai de Mind Architect, eu știam de tine și după aia ne-am dat o întâlnire în București, am zis să ne vedem formal. Ne-am văzut la Steam, altă pasiune comună fiind cafeaua de specialitate și pentru mine, eu nu mi-aduc aminte câte ore am stat, dar a fost un sentiment din ăsta că parcă ne știam de mai mult timp decât ne-am întâlnit, decât timpul fizic de când ne știam, ca la date, așa. Și am schimbat idei despre ce ar fi fain să se întâmple în sport, despre cât de important e să ducem și partea asta de mental coaching, care se ocupă și Cosmin în sport. Și zis și făcut, de atunci au trecut, cred că vreo 2 ani sau 3 ani, ceva de felul ăsta. Cam așa. Și
țin minte că asta se petrecea exact în momentul ăla pentru mine în care eram pe final de carieră și intram în zona asta nouă de coaching. Am intrat în rolul de capitan la echipa de fete și se întâmplau multe lucruri noi pentru mine și din perioada în care jucam și ascultam Mind Architect și în comunitatea noastră de jucători era foarte prezent podcastul, m-am bucurat să te cunoști, să împărtășesc experiențe și idei ca să reușesc să-mi traduc eu ce se întâmplă mai bine și să, în primul rând pentru mine, să fie mai multă claritate și mai departe dacă ajută și în să transmit în exterior și să comunic mai bine lucrurile astea. A fost eu m-am bucurat minunat. din suflet că nu știam că Mind Architect e ascultat în rândul oamenilor care fac tenis de performanță. M-am bucurat din toată inima. Cosmin cred că s-a bucurat din toată inima pentru că, fiind pasiunea vieții lui tenisul, a avut ocazia să intre și el în conversație. Dragul meu, dincolo de multele pagini aici de documentare pe care vreau eu să le parcurgem, zic să le povestim oamenilor despre opera și cariera, în cazul în care nu te cunosc toți oamenii sau în cazul în care nu știu tot. Să încep eu așa. Ai onoarea, ai mult de citit. Păi, da, deci ai început tenisul la 6 ani și ai avut practic carieră profesionistă între 2003 și 2022, de-a lungul căreia Horia a câștigat 38 de titluri la dublu, cele mai notabile fiind 3 titluri de Grand Slam, unul la dublu mixt în 2012 la Australian Open, după aia la dublu în 2015 la Wimbledon și US Open în 2017 tot la dublu. Apoi turneul campion în 2015 alături de Royer, corect? O medalie de argint la Jocurile Olimpice de la Rio. Doamne ajută. Da, nu? Gura aurită să fie aur. Exact. Și locul 1 la dublu la final de an în 2015. Alături de aceste realizări notabile, ești component al echipei naționale de aproape 20 de ani. Ai fost din 2002 până în 2022. Actualmente capitan al echipei Billie Jean King de aproape 2 ani de zile. Așa, și autor al cărții Viața în ring de tenis. Da? Eu nu știam asta, apropo. Very nice, nu știam. Da, asta a fost un proiect foarte de suflet, așa, care s-a întâmplat în 2016, în care am simțit să comunic un pic de poveste pentru copii și părinții lor. Deci e o carte de copii. Da. Foarte fain. Interesant. Apropo, asta e parte din misiunea ta de a ajuta și părinții și copiii să înțeleagă mai bine. Pe piață erau foarte multe cărți despre tenis pentru profesioniști, adulți, antrenori, dar prea puțin pentru copii. Adică ca să citească un pic de experiența de la început, cum am văzut-o, cum am trăit-o, cum au trăit-o ai mei, că și asta e un lucru foarte important, că părinții sunt foarte importanți în această educație în primii ani și să vadă că experiențele nu sunt atât de diferite. Adică prin ce am trecut eu, trec și cei care joacă acum tenis și părinții lor trec prin ce au trecut părinții mei, antrenorii la fel, adică experiențe sunt foarte comune, că poți să-ți iei foarte multă inspirație sau informație prin a asculta poveștile altora. Și aici mi-am încheiat paranteza. E foarte bine, că tot veni vorba. Într-un fel te aduce la început, deci ai putea să ne spui puțin cum ai început tu tenisul. Da. Tatăl meu, mare iubitor de sport, el a practicat basketul și el m-a dus la tenis, pe mine și pe fratele meu, Andrei, dar nu înainte să ne ducă la not, de la 5 ani. Deci notul a fost primul sport la care ne-a dus. Între timp s-a închis bazinul de not și după aia ne-a dus la tenis. Asta în ce oră se întâmplă? În Constanța. Și era, adică simțeam că e ok, copii activi, băieți, în loc să
se bată prin casă, hai să ducem la... Să vină și consumă consume energie. constructiv energia, hai nu? să-i ducem la un sport și ceva... adică nu se gândeau la o activitate de performanță, era pur și simplu, not, ok, vă place, hai, E și util. continuă, da. S-a închis bazinul de not, după aia am început cu tenisul, după câțiva ani Andrei s-a lăsat, am pe alte dorințe și s-a orientat către alte sporturi, către basket și către alte sporturi. Eu am rămas la tenis. Nici nu știu cum au trecut anii. Țin minte doar că în primii ani nu știam eu să traduc ce se întâmplă atunci, dar îmi plăcea că era mereu un next level up la care Erau mereu mergeai. provocări, aveai Da. la ce să, Adică către începeai ce să treci. prin a te juca cu mingea tu singur și a încerca să controlezi mingea, următorul pas era să joci peste fileu, următorul pas era cu antrenorul, știi, la coș, următorul pas era să joci cu un adversar, după aia să participi la turnee, meciuri, adică era mereu ok. Cum pot să fac mai bine, cum pot să cresc prin asta. Era și în continuare, adică până la Finalul carierei. Până la finalul carierei și continuă lucrul ăsta, nu e un punct final în sportul ăsta în care să zici, gata, eu cunosc tenisul, eu știu tenisul. S-a E terminat. tot timpul ceva gata. de învățat Mereu e de ceva îmbunătățit. Da. Și pentru mine, de-a lungul anilor, era o oglindă foarte bună tenisul. Deci mi-a arătat Multe tot despre ce... tine? Da, o oglindă mi-a arătat Dar multe uite, despre eu mine. sunt curios de asta. Cum era copilul Horia? Cum erai tu când erai mic? Erai extrovert, erai introvert, îți plăcea să joci singur, îți plăcea cu alții, erai competitiv? Cum te-ai descrie? De fire introvert, foarte activ, deci dacă nu jucam tenis, jucam fotbal în spatele blocului, la școală jucam fotbal, basket, handbal, eram în echipa școlii. La toate? Foarte activ, da. Deci îmi plăcea sportul, eram foarte activ. Tenisul m-a prins, m-a prins jocul și foarte important că atunci în primii ani nu o priveam ca o perspectivă de performanță. Era o joacă, dar o joacă în care intrasem într-un program destul de plin. O joacă serioasă. Da. Îmi plăceau mai mult meciurile decât antrenamentele. Antrenamentele aveau o nuanță serioasă, de execuții, de disciplină, când eram la meciuri mă simțeam mai liber în a mă juca. Țin minte că tatăl meu mă verifica așa din când în când să vadă cât îmi place și cât de mult vreau să continui. Mă întreba, dar mai mult observam că mă scoate un pic de acolo și vedea dacă îmi doresc să merg singur, dacă îmi cer eu să merg. Aha, ce interesant. Când a văzut că în weekenduri, când n-aveam antrenament, n-aveam program, mergeam la școala sportivă, unde erau terenurile și puteam să jucăm, erau terenurile libere. Deci în weekend, în timpul liber, îmi luam geanta în spate și mergeam singur să mă joc cu colegii mei, să inventăm tot felul de jocuri, să ne jucăm. Am zis, ok, ăsta chiar îi place. Și de atunci, spun așa, pe la 9-10 ani, când am început să particip la turnee, să mai câștig meciuri, să mai primesc o diplomă, să simt și eu un pic că, wow, uite ce atenție primesc când câștig, care vine și cu reversul. Presiune. Uite ce lipsă de atenție când nu câștig. Și atunci se dezvolta în mine dorința asta, că trebuie să performez ca să primesc atenție. Să fiu băgat în seamă, să remarcat. Asta am recunoscut-o și la școală. Deci aveam tenisul și școala. Am avut mare noroc să întâlnesc la tenis un antrenor care să accepte că vin momente când atenția e pe școală. Ok. Și să mă lase în pace, că trebuie să mă las școala acum să-mi iau note. Și pe partea cealaltă, doamna învățătoare a înțeles că sunt un copil care are o pasiune, un vis, un sport, un ceva
o activitate, merge la turnee, adică nu lipsește de la școală ca să stea în spatele blocului, să joace biliard sau să facă ceva. Deci chiar merge merge la activitate sportivă și atunci m-a susținut în asta, nu a pus presiune că adică să-mi dea voie să plec sau să-mi facă probleme la școală și cumva am primit susținere din ambele părți. Mă gândesc cum ar fi fost dacă dintr-o parte nu era susținere și se crea tensiune, știi, și presiuni și cum aud de multe ori, știi, în jurul meu că vine mereu acel moment în care dacă faci un sport și îți place și de la un moment la altul te duci către performanță, care înseamnă să participi la turnee, să te dedici mai multe ore de antrenament, activității, înseamnă că lipsești mai mult din partea asta, nu ești mai la fel de atent, de prezent. Și dacă nu primesc susținerea asta, la un moment dat se poate opri un vis frumos, care e de fapt o activitate frumoasă, plăcută, o mișcare. Ai tăi în contextul ăsta în care tatăl tău vedea că îți place și testa dacă tragi și vrei singur înapoi. Da. Mama cum era în toată ecuația asta? Ce rol a avut? Mama avea rolul de bază, era punctul solid, stabil al casei, care, odihnă, mâncare, pregătit, e tot timpul pregătit să meargă și la școală și la antrenament. Și niciodată nu a apărut discuția aia de trebuie mai multă școală sau mai mult tenis sau era cumva, vrei asta, dar înseamnă că trebuie să depui mai mult efort. Adică vrei să mergi mai mult la tenis, trebuie făcută și școala, depinde de tine, să faci mai mult efort. Eu sunt aici lângă tine să te susțin la teme, la ce ai de făcut, dar ține de tine foarte mult. Și cum mesajul era, întreb și pentru că Vlad a împărtășit și o să ne vorbească într-un episod despre cariera lui de ciclist, că la el a fost o condiție, dacă vrei să mai mergi la ciclist, trebuie să iei minim nu știu cât. Da. Ai simțit, sau cât era media. Presiune? A avut nevoie asta sau? Nu. În schimb, s-a discutat despre, trebuie să performezi și la școală. Nu mi s-a pus o condiție de note, dar trebuie să mergi și la școală. Deci mama era fundația de casă, aveam acolo cadru de susținere. Tata era susținerea pe acțiune, pe a face. Hai, ce vrei să faci? Tenis, crea cadru pentru asta. Adică să-mi găsească antrenorii buni, mai făceam antrenamente suplimentare când era cazul, să susțină activitatea financiară cu plecări la turnee, adică avea grijă de asta. Și a mai fost un episod foarte interesant cu tata când eram un pic mai mic, cred că aveam vreo 8 ani, când începusem să joc mai mult tenis și a vrut și el el nejucând tenis, dar a vrut și el să facă ore suplimentare cu mine. Și m-a luat pe lângă antrenamentele de la școala sportivă, mergeam în Mamaia și mai jucam tenis cu el. Și zic, mamă, ce tare, merg cu tata să ne jucăm tenis, dar momentele alea, din ce credeam eu că sunt, de fapt erau alte antrenamente, de concentrare, serios, execuții, fă aici. Asta era energia lui, ce era asta? Aha. Adică voia să mă ajute să progresez. Eu voiam să mă joc. Și din antrenamentele astea suplimentare am simțit un pic că e un pic cam prea mult. Și automat nu mi-a mai dorit să merg la tenis. El a simțit lucrul ăsta, a văzut că nu mai... Prin modurile în care puteam eu, mă spuneam că mi-e rău, că s-o obosit, că nu știu ce, ca să evit mersul la antrenamente și a dat seama, s-a retras din a fi al doilea antrenor al meu și a rămas tată. Din nou am vrut la tenis, m-am dus la tenis și el a fost ultimul moment în care a intrat pe terenul de tenis. Da.
Deci de atunci și-a asumat rolul de ok, sunt aici în spate, susțin, ai nevoie de ceva, îmi spui, creăm cadrul cel mai bun pe care îl putem oferi și pe care știm să-l oferim pentru activitatea ta și atât. În rest, tu ești acolo care joci. Asta mi se pare interesant că nici ai mei nu au jucat în viața lor tenis, dar tata tot așa a încercat să joace tenis cu mine pentru că a văzut că pierdeam la jucători care erau foarte slabi, pentru că eu nu luam meciul ăla în serios. Știi, eram, ok, deci ne jucăm. Și după aia eu nu mă concentram foarte tare, mă aruncam un ochi în tribune, îl vedeam ori pe antrenor, ori pe ai mei consumați toți, nu mai eram acolo și după aia pierdeam la un jucător pe care în mod normal n-aș fi avut nicio problemă. Și tata, ca să mă scoată din... gen să ne antrenăm în condițiile alea, a încercat el să joace tenis. A fost un fiasco total. Adică aia s-a întrerupt și cred că la vreun an după nici ai mei n-au mai venit cu mine la competiții. Tocmai din perspectiva aia, că eu aruncam un ochi, îi vedeam cum erau toți acolo, dar de ce nu știu ce, și după aia mai simplu. Da, sunt foarte multe cazuri de părinți care vor să ajute prin asta și pe mine mă bucură intenția de a susține și de a ajuta, dar de multe ori e un pic prea mult pentru psihicopil la vârsta aia. Nu are nevoie de altceva, de fapt. Are nevoie de o susținere, are nevoie de o joacă, de bucurie, de zâmbet, nu neapărat de încă un antrenament în plus. Mă bucur că spui asta și mă bucur că împărtășești și tu, Tov, din experiența ta, că noi am vorbit în multe materiale și din podcast în Mind Architect și la cursul de neuroștiință a comunicării. Știi că vorbeam despre curba aia a stresului, despre faptul că noi operăm optim când suntem în galben, în spațiul ăla în care provocarea e direct proporțională cu abilitatea. Și câteodată ăsta e sentimentul. Eu mi-aduc aminte când jucam volei că aveam antrenori care reușeau să ne țină în spațiul ăla și îmi plăcea să joc și acolo apărea creativitate, eram prezent, puteam să mă adaptez în timp real, făceam, nu știu, puneam mingea în locuri unde nu se aștepta adversarul sau efectiv ne jucam și era o stare de asta de bine. Și erau antrenori care puneau prea multă presiune. Dacă nu servești nu știu cum, mersul piticului. Dacă n-ai de dat fix în zona nu știu care, dacă n-ai nimerit bancnota nu știu care sau n-ai dat în coș. Și e util și mă bucur și vă mulțumesc că amândurora că împărtășiți asta, că eu cred că e de dat update, știi, e de actualiza percepția asta despre presiune. Vorbeam și cu Cristina Nedel cu ideea asta în gimnastică. Clar, presiunea ajută, deci prea puțină presiune nu duce la maximum de performanță, cum zici și tu, și cred că în tenis chiar se vede ușor că dacă joci cu cineva mult mai slab ca tine, începi să joci prost. Optimul este să fie direct proporțională provocarea cu abilitatea. Dacă e mult mai mare provocarea și provocarea nu înseamnă cât de bun e adversarul, înseamnă câtă presiune resimți, că poți să joci cu cineva care e pe măsura puterilor tale, dar părintele să pună prea multă presiune sau antrenorul. Și aș mai aduce în discuție o chestie utilă pentru părinții care ne privesc, dacă au copii care fac tenis sau orice sport de altfel, că exact cum ai descris tu și dinamica între ai tăi, când ne uităm la dezvoltarea noastră psihologică, fundația e atașamentul ăsta securizant, să simt că te iubesc ca părinte sau eu copil mă simt iubit indiferent cum performez. Mă simt iubit și în siguranță indiferent cum performez. Și de la fundația asta de iubire și de siguranță, în mod natural nouă ne vine să explorăm, să testăm, să vrem să avansăm și să progresăm, ce descriai. Deci cumva asta e ordinea firească. Da. Știu că și în inițiativele comune am întâlnit sportivi tineri care fac tenis, care exact asta povesteau. Persoane care ne-a ajutat și Lucian de la Alba. E prea multă presiune, tata e prea preocupat, e prea înverșunat și m-aș bucura ca oamenii să înțeleagă că nu e doar o încurajare de asta New Age, hippie, hai să fim blânduți cu copiii. E o precondiție neurobiologică pentru performanță ca psihicul tău să fie în stres optim. Dacă ești prea relaxat, n-ajută, dar dacă ești prea turat, e și mai rău. Că ți se și ia, poate să ajungă să ți se ia cu totul de sport. No. Bun, deci asta a fost energia și contribuția părinților. Andrei, voi ați jucat o vreme împreună, după care ai zis că el s-a lăsat. Da, am jucat o vreme împreună și după aia s-a lăsat
într-un mod Brusc, parcă mi-ai zis, da. Adică pur și simplu a lăsat racheta la teren și a plecat într-o zi când era poate împins prea mult de antrenor, a zis, mie nu mai îmi trebuie asta, la racheta aici și a plecat și nu s-a mai întors niciodată. Cred că nu avea aceeași bucurie și poate, că și asta e foarte adevărat la ce ai menționat mai devreme, tatăl avea tendința către acțiune, către a face, către presiune. Hai, știi, voi ați zis că vreți. Haide, știi, faceți. Și eram în zona aia de portocaliu spre roșu. Când simțea că e spre prea mult roșu, echilibra. Okay. Echilibra. Adică era echilibrul ăsta, dar cu tentă spre roșu. Performanță, spre push. Ok. Deci că nu era niciodată în zona aia altă de prea relaxare, prea multă. Nu, era pe push și când am înțeles mai bine tendința asta, îmi dau seama și mi-amintesc câți colegi am avut în generații de jucători foarte bucuroși să joace tenis, cu abilități foarte bune, care au renunțat la un moment dat din motivul pentru că au fost împinși prea mult pentru cum erau ei construiți, pentru personalitatea lor, pentru că au fost împinși prea mult, n-au mai vrut. Mai zic o chestie utilă pentru părinți și pe astea să le și ilustrăm, o să le și ilustrăm vizual. Mai contează și când faci push-ul, că la noi structura cerebrală care ajută cel mai mult la autoreglare, la focus, la discernământ, e cortexul prefrontal, ce e în spatele frunții, ce numim noi în podcast călăreț. Și ăsta se dezvoltă până la 25 de ani. Și atunci una e dacă presiunea o pui gradual și progresiv și alta e dacă o pui de la început cu convingerea asta spartană că, trebuie să fie dur, să intri în el ca să-l călești, să-l întărești. Una e bending, alta e să te întindă ceva, stretching, alta e să te rupă ceva, psihologic vorbind. Și iar e de adus în discuție că neurobiologia noastră ne invită fix la asta. Pune presiune progresivă, dar observă în ce plajă de stres e omul, că dacă e prea mult, să producă asocieri emoționale nasoale cu subiectul și nu mai vrea să joace. Eu, de pildă, mi-aduc aminte, aveam un antrenor la volei care el era cel mai dur cumva dintre toți din liceu, care bătea copiii, te înjura, energia asta, care cumva cred că era și parte din școală la un moment dat. Nu vroiam să merg. Adică prestigiul, statutul, faptul că aveam echipament, că eram în echipa liceului, conta mult mai puțin decât faptul că de când intram în sală mă simțeam terifiat cumva că o să pățesc ceva rău. Și e util de înțeles lucrul ăsta, că abordarea asta, spartană, poate să ajute dacă e adusă progresiv în schemă, dar trebuie să păstrăm în minte mereu și cum se dezvoltă creierul, respectiv mintea unui copil. Uite că tu zici tu acum de antrenori. Antrenorul pe care l-aveam eu la tenis era implicat până la un anumit moment, nu punea presiune. Adică era hai să spunem, on the soft side. Și atunci, era practic pe curba stresului, ca să menținem paralela, era undeva în zona verde cu el. Okay. Mă băgam probabil singur sau cu părinții în zona portocalie și el era cumva distant. Poate că și asta a contribuit la, cât am mai făcut eu tenis sau la rezultate. Deci, extreme, exact. Și descrii că ai tăi și în mod particular tata observa unde sunteți și dacă vedea că e prea mult, mai lua piciorul după accelerație, mai îndepărtat din presiune, dacă era prea puțin, nu era cazul. Da. Observa în stări, că sunt foarte reale. Stările, tensiunile de închidere, de contractări, de stres de ambele părți. De? Adică simțea și la el când e prea mult, mă implic prea mult, sunt așteptări, am așteptări, dacă nu sunt îndeplinite, după aia sunt frustrat, nervos, dezamăgit sau nu știu ce, proiectez aceste stări în exterior, pe toată lumea, nu-i bine, clar, nu-i bine pentru nimeni. Back off, un pic de pauză, hai să vedem ce e bine în momentul ăsta. Adică era un reset din ăsta de, ok, am împins prea mult,
hai să luăm un moment de reset și mereu aveam așa niște întâlniri în familie și ziceam, ok, suntem aici, ce facem acum? Știi? Care este... Formal aveți întâlnirile. Care este următoarea decizie? Știi? Ce facem acum? Și tu aveai ceva de zis în povestea asta? Adică puteai să spui, țineau cont de părerea ta? Eu de obicei spuneam mai vreau sau nu mai vreau. Da sau nu? Da, adică da, vreau în continuare și aici mă verifica mereu să vadă cât de mult îmi doresc. De? Cred că aici e din lucru cu câțiva copii sportivi și părinților, asta am observat că părinții nu-și dau seama cât e dorința lor versus dorința copilului. Și când fac check-ul ăsta, îl fac mai mult îți place, da? Da. Și atunci, leading. Și atunci copilul zice ce-și dorește părinte. Zice, da, îmi place. Dar de fapt părintele nu observă că, băi, stai un pic, copilul, știi, n-a zis-o neapărat super deschis, eu cum să nu performeze, că uite câți bani bag în el, uite cât îl duc la antrenamente și așa mai departe. Cred că e linia asta foarte, foarte fină, ceea ce ai tăi, de exemplu, au avut succes în a se descurca. Și eu povestesc de discuții, câteodată erau foarte intense, câteodată erau mai puțin intense, știi, dar acum le înțeleg. Înțeleg și prin ce treceau ei, știi, și că și pentru ei era ceva nou. Erau părinți pentru un jucător de tenis prima dată puși în situația aia și încercau să gestioneze cât de bine puteau și partea de parenting și partea de susținere pe partea de sport. Și mai țin un moment foarte important cu tata, când știu că a venit la un antrenament și eram neimplicat în antrenament. Adică, mi-aduc aminte din ce caut, dar eram neimplicat în antrenament. Și țin minte că după aia m-a luat așa deoparte și mi-a zis că, băi, tu ai zis că vrei să faci tenis, nu? Ai zis că vrei să faci tenis. Dacă vrei să faci tenis, vino și fă tenis. Dacă nu vrei să faci tenis, stăm acasă. Facem altceva. Mergem în altă parte, ne jucăm, vrei alt sport, facem alt sport. Dar dacă vii la tenis, fii prezent, joacă, fii acolo, da. Și ce vârstă aveai? Cumva asta eram pe la 10 ani. Ok. Pe la 10 ani. Cumva am simțit atunci importanța, dacă sunt aici. Responsabilizarea, așa. Da. Mi se transmite, uite, noi facem eforturi, că tu ai zis că vrei tenis. Plecam mereu de la ideea asta. Tu ai zis. Vrei să faci sau nu vrei să faci? Dar dacă vrei să faci, uite, noi facem eforturi să faci tenis. Vreau să te întreb ceva foarte pragmatic. Eu am considerat când eram copil, mie mi-ar fi plăcut să merg la tenis, dar era ideea asta că e un sport scump și vreau să ne spui cât de scump e. Adică pentru un copil sau pentru niște părinți care consideră să-și sprijine copilul să facă tenis, despre ce sume vorbim în perioada asta inițială, 6 ani, până când începe să meargă la turnee, să producă niște bani. Sunt curios de parcursul ăsta și cred că e nevorbit. Banii pentru noi în general așa sunt un subiect tabu. Dacă poți să ne ajut să înțelegem, ok, de ce resurse e nevoie ca să sprijini un copil să facă tenis? Aici se pare foarte important să vedem din ce perspectivă ne uităm. Din perspectiva educației sportive, a mișcării și a ceea ce iei de acolo din activitatea sportivă. Aici mă refer la mișcare, în primul rând. Faptul că faci mișcare, sănătate, când faci mișcare, automat înveți și despre alimentație, automat înveți și despre somn un pic. Adică se leagă. Și toate lucrurile pe care le primești acolo, legate de disciplină, relaționare, faptul că trebuie să găsești soluții, faptul că ai de-a face cu înfrângeri, cum le gestionezi, adică cum te autoreglezi. Vorbim așa într-un spectru larg al activității tenistice, nu vorbim de performanță. Deci aici nu performă, vorbim de ce se întâmplă acolo, în activitatea sportivă, prin ce ești nevoit să treci și ce primești de acolo.
la un nivel de inițiere, 6, 7, 8 ani, unde este foarte suficient să joci de 3 ori pe săptămână, la nivel de inițiere vorbesc, la grupă, nu antrenament individual, 7 zile pe săptămână și performanță de la 7 ani. Știi, că noi jucăm, facem tenis, carieră. Deja la 7 ani avem carieră. Da. Care sunt două lucruri total diferite. Deci noi plecăm în experiența sportivă pentru educația asta, mișcare și tot ce primim de acolo. Educația asta nu este chiar atât de costisitoare. Adică să joci de 3 ori pe săptămână într-o grupă de 4 jucători, mi se pare mai important mediul în care e, educatorul. Educatorul să fie prezent, să fie implicat, să transmită lucruri bune, părintele să fie și el implicat, prezent, să transmită lucruri bune. Că asta mi se pare mai important decât 7, trebuie să facem tenis în fiecare zi ca să facem performanță, să facă carieră, să câștigăm bani, să avem statut, toate lucrurile astea. Care de multe ori sunt aspirațiile părinților, probabil de fiecare dată, că nu vezi copii la 7 ani care vor să și vin facă. prea devreme. Deci aici vorbim, în exemplul ăsta vorbim de, aș zice, câteva sute de euro pe lună, nu foarte multe, deci nu foarte multe, câțiva ani, vorbim de 6, 7, 8, vârsta de 9 ani, 10 ani, 11 ani, de-abia de la 12 ani în sus, acolo vorbim de specializare. Acolo vorbim dacă în anii ăștia s-a clădit fundația de joacă, motricitate, mai le combin cu alte sporturi. Exact. Încredere, adică reglare, adică și nu prin conștientizarea copilului, prin ce îi se transmite. Susținere, îl înveți. Și că bine ai zis tu, joacă. Da. Joacă și îi place sportul. La 12-13 ani, atunci vorbim de etapa următoare. Vrei să mergi către o specializare în tenis? Atunci se întâmplă, la vârsta aia, la 12-13 ani. Și de acolo... Acolo trecem la 7 zile pe săptămână. Acolo trecem la altă implicare, ca timp, și financiară. Dar tu ai acolo, până atunci, ai niște ani de joacă, mișcare, înveți niște lucruri care mi se pare la vârsta aia să faci lucruri, adică nu văd altă activitate decât sportul, prin care să te întâlnești cu experiențele astea, să-ți fie traduse bine din exterior și să mergi în viață cu startul ăsta, cu experiența asta. Deci, mi se pare cea mai bună investiție. Pentru că nici nu privesc ca un cost că face o activitate. Și păi investiție în educație. Și la 12-13 ani, când vorbim de specializare, atunci, în funcție de fundația asta, de calitățile dezvoltate, atunci costurile sunt mai mari, dar atunci și susținerea din exterior apare. Și aici vorbim de antrenori, de firme de echipament, de potențiali sponsori, deci oameni din lumea tenisului care de-abia așteaptă un copil de 12-13 ani cu fundația asta sănătoasă de susținere. Un antrenor care e dispus să lase fiul mai jos pentru că își dorește un sportiv de genul ăsta. Să crească, Și de acolo, cu atitudinea aia, se leagă lucruri. Deci în România există ecosistemul ăsta care așteaptă un tânăr cu fundația bine clădită. De la 12-13 despre ce sume vorbim? Dacă în prima perioadă vorbim de niște sute de euro pe lună, zici nu foarte multe, aici vorbim de un orizont de mărime, 1000 de euro, 2000 de euro. Acolo, la vârsta aia, deja intervine mai mult antrenament individual, mai intervin și alte activități pe lângă, un pic de pregătire fizică, recuperare. Deci, cred că acolo pot ajunge undeva pe la 1500 spre 2000 pe lună, în funcție de nivelul condițiilor. Există, util de știut. Există și, că aici e foarte important, când privim sumele astea, să zicem, nu se poate, e mult, stop.
și ai închis activitatea. Stop. Poți să privești și dintr-o perspectivă, ok, poate nu-mi permit 2000 pe lună să îmi plătesc aceste servicii, dar îmi permit 700-800, nu poate să facă dar face la grup. Deci sunt... Ăla e idealul, înțeleg. Deci da. Suma aia de 1500-2000 e idealul, și dacă, cu toată atenția, cu tot sprijinul, dar există și variante, ca la mașină, intermediară. Nu luăm full options, luăm ceva intermediar. Unul în 4. Și credeți-mă, ce n-am întâlnit antrenor, preparator, fizioterapeut, oameni care au, nu știu, firme cu echipament sportiv sau care patronează turnee, care să nu susțină un caz care să aibă o atitudine bună și o fundație bună. N-am întâlnit. În schimb, întâlnesc foarte des cazuri de spun așa, o atitudine de nu avem suficient, nu avem bani, nu avem ajutor, nu ne ajută nimeni. De lipsă. De sărăcie. Da, o atitudine de lipsă, de neîncredere, de proiecta, e vina celor din afară, nu ne ajută nimeni, e scump, e aia. Nu vrea nimeni să ajute cazul ăla, versus cealaltă variantă. Cumva, într-un fel, munca depusă să fie totuși văzută, să fie exact implicarea, să fie văzută și nu doar plângerea, că nu avem, că nu încercăm, de fapt. Da. Și îmi pare foarte... Deci e revelator pentru mine. Deci atitudinea pe care copilul, respectiv echipa, sistemul de suport, părinte, antrenor au. Aici ăsta e cuvântul. Echipa, părinții, că părinții și ecosistemul copilului creează echipa la vârsta aia, în momentul ăla. Nu e copilul, nu știe el singur la 11 ani, la 12 ani trebuie să am o atitudine pozitivă, să am încredere în mine, să găsesc soluții, să mă duc să prezint o atitudine bună, un caz bun. Nu, acolo e rolul echipei din jurul lui. Vreau să mergem într-o zonă acum... Vreau să-ți și împărtășesc ceva ce am citit într-o carte care mi s-a părut foarte interesantă, se cheamă Range. Cartea asta e scrisă de David Epstein, am impresia, și vorbește despre faptul că chiar în primele capitole ale cărții vorbește de exemplu ăsta, cum a fost Federer, care până pe la 15 ani a făcut multe sporturi, a făcut și fotbal, a făcut și tenis, a făcut și basket, parcă, și abia undeva pe la 15 ani, culmea, nu la 12-13, ci la 15 s-a hotărât, eu vreau să fac tenis. Versus Tiger Woods, care de când avea, nu știu, câteva luni sau un an, taică-su reușea să-l țină în palmă și copilul putea să-și ține echilibru în palma tatălui și taică-su s-a hotărât, eu pe ăsta îl fac campion la golf. Cartea spune cumva că ambele sunt traiectorii potențial de succes, deși specializarea asta super puternică de mic, obsesiv așa, cum e și cazul surorilor Polgar, e o poveste iară super cunoscută în care un viitor tătic, un maghiar, a zis că a dat anunț la ziar că el își caută o soție care să fie dispusă să intre într-un experiment cu el în care el vrea să aibă copii cu cineva și copiii aia să devină campioni toți la ceva. Și a ales șahul cu gândul că acolo talentul contează mai puțin, că nu e o chestie motrică unde totuși contează și elasticitate, viteză de reacție, fibre musculare, și a avut 3 fete și toate au ajuns campioane naționale, unele mondiale, unele maestre ale sportului la șah. Și povestea lui Tiger Woods și povestea surorilor Polgar cumva vorbește despre cât de mult contează munca, practica asta deliberată și specializarea și efortul. În carte, autorul spune că cumva viitorul e mai degrabă al generaliștilor, adică al oamenilor al tinerilor și al oamenilor în sport care testează mai multe lucruri și devin buni la mai multe lucruri, ca și Nadal, care a făcut și fotbal și tenis și care se specializează un pic mai târziu. Și mi se pare interesant că tu spui 12-13 ani, ei în carte vorbesc cel puțin în cazul lui Federer de 15 ani,
Și cu preambulul, cu exemplele astea și cu ideea că el spune că generaliștii vor supraviețui mai bine într-o lume cu reguli nu foarte clare și precise, că la șah e foarte clar și precis ce se întâmplă acolo, e a kind environment, ei spun că e un mediu predictibil și bun. In a wicked environment, într-un mediu mai volatil, mai puțin predictibil, e util să ai abilități diferite și să ai skill-uri din astea complementare. Vreau să te întreb așa, în tenis cât ai spune că contează talentul și cât contează munca și din practica ta personală? Crezi că există sportivi sau în tenisul de azi mai poți să faci performanță ca Ilie Năstase mult din talent și din abilitate, din creativitate și mai puțin fără să petreci, nu știu, zi după zi pe teren antrenându-te? Asta e prima și o să mai construiesc după aia. Da, nu, eu nici nu mă uit la talent. Deci pentru mine e un bonus peste muncă. Deci vorbim de muncă și de antrenamentul și de execuțiile specifice pentru sport și mental. Deci pentru mine este munca, mentalul, talentul e un bonus, e un ceva extra. Dacă e bine, dacă nu, îl văd aproape ca nice to have. Un talent fără muncă e zero pentru mine. E în sport. E cam un lucru bun de avut, dacă este. Ok, e foarte util de avut asta în vedere. Deci, practic, cel puțin în tenis și acum în lumea în care, în tenisul de azi, contează pe de o parte disciplina, efortul, consecvența și pe de altă parte componenta mentală. Da. Aici vreau să te și întreb, la tine în tranziția de la inițiere la specializare, deci în zona asta 12-13 ani, cum arăta o zi din viața ta sau o săptămână din viața ta și cum arăta componenta asta mentală? Horia cel de la începutul carierei profesioniste, cum gândea? Nu pot spune că aveam o componentă mentală atunci, era foarte mult, era antrenament. Deci pe la vârsta aia, când deja s-a luat decizia că, ok, eu asta îmi doresc să fac, să merg către tenis, adică să continui următoarea etapă. Și aici e din nou un punct foarte important de care mi-am dat seama. Nu trebuie să ai harta și planul clar până la sfârșitul carierei. Etapa următoare. Ai grijă de etapa următoare și când vorbim de etapa următoare, de fapt e momentul ăsta de acum. De cum aveam noi discuțiile alea în familie, care e cea mai bună decizie acum? Bine, uite, mergem, ne antrenăm acolo sau uite, ce posibilități avem, hai să o luăm pe aia cea mai bună, ce credem noi. Adică era următoarea etapă, care ducea mai departe la următoarea și tot așa și te uiți după aia în urmă și nici nu știi cum s-a întâmplat totul. Deci încă la momentul respectiv nu mă apase sau nimeni din cercul apropiat nu mă apaseră. Nu, adică nu priveam către performanță, către de Grand Slam, performanță, numărul 1, nu priveam. Era așa ceva, mi-ar plăcea să ajung să joc la Wimbledon sau era un vis din ăsta, un poster pe un perete. Okay. Nu era un ăla de, mamă, aici trebuie să ajung, aici trebuie, aici. Era următoarea etapă. Și pe la 12-13 ani, când și antrenamentele au început să se intensifice un pic, țin minte că de fapt partea asta mentală care era foarte prezentă era o critică mare. Deci era o judecată și o critică. Eram un jucător foarte nervos. Dacă îți vine să crezi, nu știu, pentru cei care m-au urmărit în ultimii ani sau m-au cunosc acum, nu, s-ar putea să nu nu-și pot închipui. Deci dădeam cu racheta, mă supăram când pierdeam, când greșeam. Adică greșeala pentru mine era cel mai rău pe care poți să-l faci. Sfârșitul lumii. Mă enervam, nu acceptam greșeala. De lucru care venea dintr-o critică, o judecată, deci automat greșeală, critică și acea critică care o primeam, știu că critica asta venea din exterior. Judecata asta venea din exterior. Inițial au venit din exterior. Da. Dar s-au transformat în autocritică. În timp s-au internalizat. Da. Vocile alea au devenit parte din cum vocea a devenit vocea mea.
A devenit vocea mea și aia era perioada în care vocea asta era foarte prezentă, de critică, de teama de a greși, teama de a pierde, deși eu eram un sportiv deja în primii jucători din țară, eram un sportiv de top la nivel național, dar exista antrenamentul, antrenam. Când apăreau meciurile, era teama de a greși, teama de a pierde, teama de a dezamăgi, teama de a teamă. Era multă frică în perioada aia. Care de multe ori se traducea în, ok, am nevoie de mai mult antrenament, mai mult antrenament, mai mult efort, mai mult tenis, mai multă pregătire fizică. Ajungeam din nou la fel, se întâmpla același lucru. Deci era atenția era pe un lucru, pe altfel de lucru decât ăla de care aveam eu nevoie, de fapt. O autocritică care a fost prezentă în activitatea mea mulți ani, până în momentul în care starea asta de critică și de teamă de a pierde, de a greși și de ce se întâmplă după, cu toate gândurile alea de după meciul pierdut și au creat o stare atât de toxică, încărcată, așa, știi, de încordare fizică, da. Știm, o închidere și încordare, care am zis, știu că eram plecat prin turnee singur pe nu știu unde și am zis, băi, no more. Deci asta trebuie să o schimb. În cât timp ai ajuns acolo? Adică cât timp ți-a luat poate să realizezi și care a fost declicul? Ce vârstă aveai când erai... O schimbare s-a petrecut când la 14 ani am primit o bursă să merg să mă antrenez în America, la Marea Academie a lui Nick Bollettieri, era cea mai renumită, și mulți jucători își doreau să ajungă acolo. Eu, fiind unul dintre jucătorii cei mai buni din Europa, a venit un scouter la mine și mi-a oferit oportunitatea asta. Vino o lună să vezi cum este, te vedem și noi, stafful de acolo, cum ești, și după luna aia luăm o decizie. Ție dacă îți place, noi dacă vrem să te susținem. M-am dus acolo cu singurul gând de o să fac tot ce pot să rămân acolo. Gândește că veneam de la școala sportivă din Constanța, unde pregătirea fizică era să fac 2 ture de teren și critica, fă și nu-i bine și fă din nou și toată ciomăgeala. Da. Deodată am ajuns la Academia Nick Bollettieri, unde aveam antrenor de pregătire fizică specializată pe ce aveam eu nevoie la 14 ani. Nu la grup. Ce aveam eu nevoie? Antrenor la fel, și antrenamente în grup, dar și antrenor individual. Care aveam antrenor dedicat doar pentru lovitura de serviciu, care făceam antrenamente. Aveam antrenor de mental, care făceam la fel în grup și care făceam și ore individuale. Și pentru mine eram, ce se întâmplă aici? Asta înseamnă să faci tenis, da, vreau să rămân aici. Ei au văzut dorința mea, implicarea mea și efortul meu și au zis, da, îi oferim un contract pe 5 ani, o bursă, practic. Deci mie mi-a plăcut și am rămas acolo. Ăla a fost un punct de o schimbare importantă în acea întâlnire cu acel antrenor de mental, în care am învățat pentru prima dată de respirație, de vizualizare, de observare, adică nu pe loc, adică nu din primele antrenamente de la 14-15 ani, dar atunci am început să lucrez. Era contact prima dată cu el. Da. Și spui respirație, vizualizare, poți să ne descrii un pic, că noi ne dorim din sport să-și poată lua oamenii tehnici, practici utile și în restul vieții. Deci la respirație ce ai învățat? Pauză. Deci prin respirația să-mi iau momente de pauză, o respirație conștientă, adică ok, mă antrenez, s-a greșit, o execuție greșită, o respirație conștientă de reglare, un pas înapoi să observ ce s-a întâmplat, că instinctul meu era
greșeală, sunt prost, Automatism. nu sunt suficient de bun, dar de ce am greșit? Că un labirint ăsta nebunie mental. Și intrai pe o spirală de aia. Da. Și acolo am învățat pauză, respirație, observăm, corectăm, acțiune. Era așa un ciclu de lucru și la început, când practicam asta pe teren cu mental coach-ul, el venea și mă oprea. Și îmi zicea, ce ai simțit aici? Și eu îi spuneam, m-am enervat că am greșit. Ok, pasă înapoi, observă, unde vrei să corect, ce crezi că din cum știi tu că se lovește sau ce-ți dorești să realizezi acolo, unde vrei să corectezi, ce simți că n-ai făcut suficient. Și observam, începeam să observ. Practica asta de la minute de discuție, deci mă oprea din antrenament. Zice, nu începi antrenamentul până nu faci observația asta. Și după aia făceam observația, deci respiram, observam, corectam și acum eram pregătit să execut din nou și acționam. Prin antrenament și prin practica asta, totul se întâmpla în câteva secunde. Ajunsesem să fac mai târziu, la 20 și spre 30 de ani, tot circuitul ăsta de respirație, pauză, centrare, ce vreau să creez, acțiune, se întâmpla într-o respirație. Deci totul era într-o respirație, nu mai avea nevoie de toate gândurile, dar totul începea cu respirație. Fără acel moment de pauză, eram tot timpul într-o gândire, într-o acțiune, în automatism. Da. Aveam nevoie de momentul ăla de respirație. Câteodată aveam nevoie de mai multe respirații, câteodată una. Da. Și asta practic asta o aveam la antrenament tot timpul. Ajunsese să-mi placă antrenament, adică să îmi doresc atât de mult să vin la antrenament pentru practica asta, prezenței. Okay. Pentru practica prezenței. Câte execuții? Nu contează. Mă bucur că respir, sunt aici, sunt prezent. Se termina antrenamentul, după aia intram în reveneau gândurile. Că în timpul ăla eram foarte prezent. Următorul pas pentru mine a fost cum gestionez timpul între antrenamente și gândirea și la fel. Adică eu am învățat practica pe teren ca să-mi folosească acolo pentru execuție, pentru un meci, pentru un turneu, pentru viață. Deci, cumva, timpul ăla de 20 de secunde între puncte am ajuns să-l practic să fie timpul dintre meciuri, timpul dintre antrenamente și timpul dintre turnee, dintre acțiuni, dintre lucruri din viața mea. Învățată din acel moment. Atunci a început această conștientizare. Pot spune că ăla a fost momentul în care mi s-a împărțit cariera, viața. Deci momentul de inconștiență, poate și acum momentul de conștiență. Adică nu înseamnă că din momentul ăla am început să fac lucrurile țiplă dar ăla a fost punctul în care, ok, acum văd cum reușesc să creez lucruri pe care vreau să le creez conștient, să-mi controlez gândurile, mai departe să-mi dau seama cum gândul ăla, unul care venea, era doar un gând, nu era... Identitate. Era doar o identitate, era din trecut și nu neapărat al meu. Mai târziu am început să-mi dau seama cum, și am învățat asta și de la toți oamenii cu care am lucrat, pentru că am căutat să explorez asta mai departe. Am văzut că prin practică mă ajută, mă simt mai bine, am stări mai bune și acum când am stări mai bune, simt că sunt în zona în care pot să creez conștient ceva. Ce-mi doresc? Asta era întrebarea care mi puneam tot timpul. Ce vreau acum? Ce aleg acum? Vreau să mă duc să joc și să progresez pe asta și ok, hai.
pot și începeam să descoper potențiale noi, care până atunci mi se părea că am o gândire negativă și că vin cu gândire pozitivă peste tot timpul. Și era un lucru din ăsta epuizant, da. Mamă, gândirea mea e negativă și trebuie să vin cu gândire pozitivă. Deci era... Travaliu. Da. Și nu rezonam cu ideea asta de gândire pozitivă. Băi, trebuie să ai gândire pozitivă. Dar înseamnă că am o gândire negativă, nu dacă trebuie să vin cu gândire pozitivă. Și după aia am început să îmi dau seama și să înțeleg că în câmpul mental, în minte, potențialele sunt infinite și să mă conectez mai mult cu acele potențiale, nu cu gândirea, cu firul de nisip din tot deșertul ăsta. Cu axioma care e Și am zis, aici am atâtea posibilități, atâtea opțiuni să creez, să fac, pot, știi, adică aveam starea aia de aici se poate orice. Hai să stau aici, în zona asta. Și de fiecare dată când cădeam apăreau gândurile alea de nu pot, nu știu, nu sunt suficient, aproape că râdeam la ele. Știi? Adică le priveam ca am mai venit încă o dată, da, face parte din mine, din ce e aici, dar eu aleg să fiu aici. Altceva. Eu aleg să fiu aici. Și asta era procesul de creație pe care îl practicam și care devenea, către care m-am dedicat. Nu mai era vorba de Grand Slam-uri, de numărul 1, de... Tranziția asta, deci la 14 ani când ai ajuns la Academie, ai luat contact prima dată cu zona de mental coaching, a adus practica asta în viața ta, respirație, vizualizare, prezență conștientă, letting go, diferența între elefant, automatism cognitiv și alegere. Cam cât timp a durat până când a devenit, că tu ne ziceai că de la 14 până la un 20 spre 30 ajunsese ce se întâmpla în minute să se întâmple în secunde. Practica asta a rămas cu tine. Cum observi diferențele între Horia de la început și Horia de după practica asta? Poți să ne ilustrezi așa în carieră cam în momentul în care... Eu sunt curios și cum ai început să joci la dublu. Și asta e ceva ce amândoi vroiam să vedem, de ce ai ales dublu. Dar dacă poți să ne ilustrezi și un before and after în momente importante în carieră. Cum ar fi făcut vechiul Horia sau partea aia din tine, cum face Horia care observă, e prezent, alege și creează din spațiul ăla. Da. Lucrul ăsta mai intens a început pe la 16 ani, 17 ani. De vreme. Țin minte că tot eram în Academia de tenis. Prima carte pe care mi-am cumpărat-o de acolo în engleză a fost Awaken the Giant Within, al lui Anthony Robbins. Pentru că odată ce am gustat din practica asta, zic, asta mă face să mă simt mai bine. În primul rând, înainte de toate, am o stare mai bună, mai liniștită, simt că am o putere mai mare când o aplic. În continuare, erau multe meciuri în care reveneam la old me, care însemna practic gândire critică, în loc să fiu pregătit pentru următorul punct, pentru momentul. Obsedai pentru greșeala lui anterior. Rămâneam în greșeală, în critică, acolo, negativism, încordare, închidere și brațul se cimenta, nu mai ieșea nimic. Și se repeta asta de fiecare dată când apărea gândirea aia critică. Am căutat cărți, oameni cu care să lucrez în continuare. Au început atunci să se trieze un pic și se filtreze și oamenii cu care lucram, pentru că nu mai rezonai dar nu mai acceptam în jurul meu cineva care venea cu critică. Adică un antrenor care venea cu negativism, critică, no, not me. Nu e cum vreau să lucrez în continuare. Și atunci când vedeam în jur, și aici mă refer la
toți colaboratorii, adică antrenor, preparator, fizioterapeut, partenerii de dublu și atunci și mai târziu, că jucam la simplu și la dublu, de atunci, de pe la 17, 18 ani, 19 ani. Iar prin starea asta și lucrul ăsta de o stare mai bună, mă bucuram de joc mai mult, interacțiunile erau mai pline, relațiile cu ceilalți, cu antrenorii, cu ceilalți jucători erau mai bune. Deci mi se schimba starea în ceva mai bun. Mai bun. Deși eu eram deja acolo un jucător bun, dar experiența nu era atât de plăcută. Mă raportam foarte mult la rezultat, nu la proces. Adică dacă rezultatul era bun, eram bucuros. Dacă rezultatul nu era bun, automat parcă anulam toată experiența, tot procesul. Și conta foarte mult să am lângă mine oameni care să observe asta și să vină în momentele alea și să aducă în față lucrurile constructive, pozitive care s-au întâmplat în meciul ăla, în turneul ăla, în antrenamentul ăla, să nu văd doar rezultatul nedorit. Înainte să mergem către partea asta de rezultat, spune puțin de valorile tale de atunci și cum îți influențau ele viața, că ai spus deja că renunțai practic la anumiți oameni din cercul tău, tocmai pentru că aduceau poate prea multă critică. Spune puțin de valorile astea. Țineam foarte mult la respect, deci la respectul respect pentru sport, pentru ceilalți, pentru toată lumea implicată. Automat asta atingea și respectul de sine, adică cumva asta căutam, să mă respect mai mult și să am mai multă grijă de stările mele. Și asta era un lucru important pe care îl trăiam în jur. Deci mereu a fost un punct important pe respect. Muncă, deci implicarea, munca, prezența în ce fac, adică 100%, dacă sunt la antrenament, sunt acolo. 100% acolo. Dacă mă antrenez 30 de minute, dar alea 30 de minute sunt 100% prezent în fiecare lovitură. Dacă mă duc la antrenamentul de pregătire fizică, sunt 100% acolo. Dacă ies cu prieteni în oraș, sunt 100% acolo. Adică asta se transformase într-o stare de prezență continuă care mă bucura. Deci trăiam momente așa de prezență și bucurie și în activitatea sportivă, dar și în afară, în relațiile cu ceilalți. Prezența asta, de care cumva am învățat-o atunci cu tata în lecția aia. Băi, fii prezent. Dacă ești aici, fii prezent. Dacă nu, fă altceva. Aici o mică paralelă cu prezența. Toți copiii ai văzut în pauză cu telefonul în mână. Da. Deci sunt... Hai să mai fac o poză, hai să nu știu ce, nu sunt acolo în tot procesul. Aș vrea să vorbim un pic despre asta. Bineînțeles, da. Pentru că e un punct important. E clar, asta am învățat, adică am observat la mine, în primul rând, cum buiază pe mine când folosesc telefonul prea mult, mai ales în momentele de meci, antrenamente și cum calitatea atenției nu mai e la fel, prezența nu mai e la fel și atunci după aia m-ai învățat de la tine ce înseamnă să petreci prea mult timp pe ecran, mai ales pentru copii. Avem un episod în sezonul 11 de 2 ore despre cum îți influențează social media și telefonul, dezvoltarea și cerebrală, nu doar psihologică, adică cum îți afectează dezvoltarea creierului în perioadele astea critice. Da. Și un copil nu știe singur să ia decizia asta. Nu poate să limiteze. Dar are nevoie de sfătuire, ghidare și limite. Și limite, pentru că prin limite învățăm. De la limitele pătuțului când suntem copilași, care cresc pe parcurs. Da? Absolut. Eu am auzit așa, vreau să le și rezum că sunt multe chestii foarte valoroase și mi se pare că merită luate. Deci o tranziție importantă pe care ai făcut-o a fost de la automatism la prezență. Asta a permeat dincolo de tenis.
în sine. E ceva ce ai înțeles de la tatăl tău atunci, după care s-a dublat în experiența cu mental coach-ul din America, care te-a învățat. Exact, e și citatul ăsta al lui Viktor Frankl, care a scris Omul în căutarea sensului vieții, un psihoterapeut care a supraviețuit Holocaustului, și fix asta zicea, că între stimul și reacție e un spațiu și în spațiul ăla stă puterea noastră să alegem cum vrem să răspundem la stimul, și asta e singura formă de libertate pe care o avem. El vorbea despre asta în contextul în care era într-un lagăr, lagăr de concentrare, și foarte utilă mi se pare ideea asta. Deci, între puncte, între evenimente, atât în tenis cât și în viață, să-ți iei timp să reflectezi, să respiri, să te recentrezi și să poți să alegi. O altă idee care mi-a plăcut mult de tot a fost ideea asta să-ți iei stimă de sine și bucurie din proces, nu doar din rezultatul final. Noi cred că repetăm asta în toate cursurile, și la performanță cognitivă și la neurobiologia stresului, că pentru sistemul nervos e benefic să îți iei satisfacție din progres și procesul pe care îl rulezi, nu doar din rezultatul final. Că asta ține dopamina aia în circulație, ține motivația sus și bucuria și satisfacția când nu te bucuri doar când îți iese. Bun. Mi-am mai luat și mi se pare util curatorizarea mediului, că e greu să te lupți cu mediul. Dacă ai în jurul tău oameni care vin cu vechea energie de tip critică, focus doar pe a câștiga, doar pe rezultat, e greu mental să lupte o minte cu menghina socială. Bun. Vreau să te întreb, deci astea sunt 3 idei foarte valoroase până acum. Vreau să te întreb, tu începuse și la simplu și la dublu, care, da, uitându-ne la rezultate, dublu pare că a fost mai degrabă elementul tău. Tenisul e un sport la care mulți oameni se uită că e un sport mai degrabă individual și unii chiar aleg asta. Mi-aduc aminte, parcă, nu știu, ori Federer, ori Nadal, unul din ei în biografie, povestesc că au ales tenisul pentru că era ceva ce puteau să facă singuri, parcă Federer, între ei doi. La tine cum a fost alegerea sau așa afinitatea mai mult pentru dublu? Eu am participat în proba de dublu de când eram copil, de pe la 14 ani. Jucam mereu dublu, îmi plăcea interacțiunea, îmi plăcea să am un coleg lângă mine, mai glumeam, era mai joacă proba de dublu. Era mai joacă. Era mai joacă decât jocul de simplu. Și mereu am avut rezultate mai bune la dublu, dar înaintea rezultatelor, starea. Deci aia pentru mine aveam o stare mult mai bună jucând dublu decât simplu. Asta am dus-o până la juniorat. Eram juniorul numărul 1 în lume la dublu, împreună cu Florin Mergea. Stare bună, îmi place tenisul, automat m-am implicat mai mult, mi-a plăcut să mă antrenez pentru dublu și au venit și performanțele ulterior. Dar în continuare, eu urmăream acea performanță la simplu, îmi doream să fiu campion la simplu, pentru că era singurul care era promovat. Deci era ca și cum singura reușită în tenis este să fii campion la simplu. Deci atenția din jur, de peste tot, era către simplu. Și atunci nu prea priveam dublu ca o cale viabilă. Dar cu toate schimbările astea prin care treceam, de stări, de bucurie, de joacă, de prezență, și mă bucur mai mult cu jocul de dublu. Și a venit un punct în care a fost un episod în care am trecut printr-o experiență destul de dură, am călătorit foarte mult, eram singur prin turnee. La momentul ăla, sponsorul pe care îl aveam pentru jocul de simplu, care susținea doar activitatea la simplu, a plecat, a dispărut. Și a fost un moment de... sunt singur și destul de costisitor la nivelul ăsta, parcă m-am săturat să merg singur. Moment de pauză și de nu mai vreau. Te apărea gândul ăsta că parcă nu mai vreau să joc. Dacă asta înseamnă să joc tenis, să călătoresc foarte mult singur prin turnee și
părea așa un pic chinuială. A fost și experiența la turneul ăla, mi-am pierdut bagajele, am Asta pierdut când se zboruri, întâmpla, ce vârstă aveai? la sau 22 de ani. La 22, ok. M-am întors acasă și am zis să-mi bag picioarele în tenisul ăsta, nu mai trebuie. Cred că ăsta e. Au fost multe momente de-a lungul carierei când apăreau gândurile astea, în momente dificile, când rezultatele nu sunt, când bucurie nu e, când îți vin tot felul de gânduri din astea de, ăsta e momentul, gata. La fel ca în momentele alea, acum, la 22 de ani, după experiența asta, mă întorc acasă, zic, nu mai trebuie, îmi bat piciorul, taică-miu la fel mă ia deoparte și zice, ia-ți-mă câteva zile libere, uite, la 2 de ani n-aveam un ban în cont personal, adică aveam susținere de la sponsor, dar nu în turneele pe care le jucam, nu reușeam decât să mă susțin. Adică jucam săptămâna asta să câștig, să merg la turneul următor. Okay. Când rămâneam fără niciun ban, atunci căutam ajutor din afară, un bilet de avion, o săptămână de antrenament, o ceva. Și din dorința asta și de a continua și de a găseam. Deci mereu se iveau oportunități, susținători care mă făceau să continui activitatea. Nu cu echipă și nu cu, nu știu, cele mai bune condiții, dar continuam activitatea. Ok. Și la 22? La 22 s-a întâmplat momentul ăla, am zis, cred că e gata. Era un moment, eram foarte low, și taică-miu la fel, m-a luat deoparte, mi-a zis, uite, du-te 3 zile într-o vacanță, relaxează-te, și vorbim după. M-am dus, deci un moment de pauză, din nou, o respirație. După o criză. Un moment de pauză în care, la capătul momentului de pauză, stai și zic, dar mie îmi place să joc tenis. Îmi place să joc tenis, îmi place să joc dublu foarte mult. N-am urmărit traseul ăsta cu dublu, deci n-a fost ceva un plan, zic, ia să încerc. Așa de fan, mă duc văd cum e. Și am luat decizia, care pe atunci decizia asta era privită din exterior ca un failure, ca un eșec, gata. Adică decizia a fost să te concentrezi pe dublu sau să joci doar dublu? Sau? Să mă concentrez pe dublu. Ok. Să mă concentrez pe dublu. Și am început. Am mers la primele turnee. Din start m-am bucurat de joc, de experiență, de a fi cu un partener, de a călători împreună, de joaca aia și de rezultatele au venit. Meciurile, am câștigat meciuri, de la un turneu la altul și ca stare interioară era foarte clar pentru mine că asta era decizia. Remarc foarte tare partea asta de bucurie, de plăcerea de a fi și cu un partener, de plăcerea jocului în sine. Da, mă gândesc puțin cât de ușor a fost pentru tine, la jocul de dublu, automat mai împarți și presiunea, dar în același timp sunt zile în care colegul, partenerul nu joacă atât de bine. Adversarul, da. Câteodată e adversar. Exact. Cum este pentru tine? Cum ai gestionat cum asta? Cum ai să gestionezi asta? Că noi o vedem când jucăm paddle sau tenis. Eu am văzut-o și când, cu 20.000 de ani, când făceam tenis, luam o groază de emoție și de atitudine poate negativă de la partener. Cum? Cred că asta a venit și din bucuria mea de a fi alături de cineva pe teren și de a comunica, de a interacționa, de a susține, de a ne susține unul pe celălalt. Chiar dacă la început nu știam căile cele mai bune, dar cumva de aici pleca experiența asta cu dublu. Suntem împreună, jucăm și ne susținem unul pe celălalt. Deci n-am avut niciodată sentimentul ăla de blamare, de... Ce faci mai aici? Mai târziu, de la sentimentul ăsta, am înțeles și pentru mine a fost
foarte important, mai important decât ce se întâmpla după relația. Deci consider că relația a fost calea prin care am făcut echipe bune la dublu. Deci focusul pe relația dintre noi. Eram atent, adică să ascult, să comunic, să pun întrebări, să fiu prezent, să, din nou, respect, efort și valorile mele prezente în relație. Și a fost un moment în care s-am dus lucrurile la următorul nivel, să spun așa. În 2014, când am început parteneriatul cu Jean Julien, apropo de relație, înainte să încep parteneriatul cu Jean Julien, întrerupeam parteneriatul cu Max Mirny, am jucat un an de zile, rezultatele nu prea au venit, comunicarea era un pic stiff și am zis, am căzut de comun acord, zic, hai să ne căutăm pe altcineva. Și cu Jean Julien mă cunoșteam din timpul petrecut în America, din anii de jucat simplu. Ne întâlneam pe la aceleași turnee. Acum și el juca dublu. Și el făcuse aceeași alegere și s-a dedicat. Și el s-a despărțit de partenerul lui atunci, în anul ăla, 2013. Și în toamnă 2013 ne-am întâlnit așa la o cafea. Și la dublu un jucător joacă pe forehand, un jucător joacă pe backhand. Deci asta e formația. Eu am jucat mereu, toată viața mea am jucat pe partea de rever, de backhand. Cu Florin Mergea, cu Robert Lindstedt, cu toți am jucat pe partea de rever. Și m-am specializat pe partea asta. Mă uitam către un jucător care joacă pe partea de dreaptă, pentru potențialul următor partener. Jean Julien și el jucat tot pe rever. Și el jucat tot pe rever, cum am jucat. Și noi stăteam așa, adică, din îngustarea mea de a privi doar oamenii care joacă pe dreapta, nu-l priveam ca pe un posibil partener. Ca pe un prieten, ca pe un fan, ca pe un da. Și stăteam așa și vorbeam și la un moment dat zice el, dar de ce nu jucăm noi împreună? Și zic, mi-ar plăcea să jucăm împreună. Dar amândoi jucăm pe rever. Zice, ce facem? Și eu nu eram dispus să las. Asta eram curios, ok. Nu eram dispus să las ce știam eu că fac bine. Deci partea mea de rever care... Și el zice, știi ceva? Dar mi-aș dori atât de mult să joc cu tine, că ne înțelegem atât de bine, încât joc eu pe dreapta și știu că s-ar putea la început să fiu praf. Dar crede-mă, o să mă antrenez zi și noapte să mă perfecționez la jocul de pe dreapta și o să fiu bine. Când m-a spus asta, și am zis, da, tipul ăsta de partener vreau să am lângă mine pe teren. Și am început să ne antrenăm, să jucăm. Mi se pare tare că efectiv la tine acolo nu a fost neapărat rezultatul, ci procesul. Ținea procesului să te distrezi, să ai partenerul cu care te simți bine, cu care comunici bine, nu neapărat partenerul cu care aș putea să câștig un Grand Slam. Așa am ales. Asta a fost alegerea acum, cu Jean Julien. Până atunci mă uitam la cine este cel mai bun cu care aș putea să joc. Cine are serviciu, execuții. Exact, cum a fost și cu Max Mirny, care e un model pentru mine ca jucător. Și să-l am partener, când am ajuns la Academia lui Nic Bollettieri la 15 ani, el era pro în primii 20 la simplu, Max Mirny. Deci mă uitam la el, era Doamne. zeu pentru mine. Acum eram parteneri. Dar era o alegere din minte, da. Cu Jean Julien a fost altfel. Începem să jucăm împreună. Primele turnee nu iese nimic, dar îl vedeam. Eram acolo cu el zi de zi. Îl vedeam că se implică, îl vedeam efortul, îl vedeam atitudinea, îl vedeam antrenamentul. Și îmi place, continuăm. O să vină și restul. Apropo de satisfacție din proces. Procesul era foarte, foarte mișto. Normal că apărea și gândul ăla că ne dorim și rezultatul, dar hai că procesul e mișto.
Mergem înainte. Începem să legăm jocul, începem să câștigăm turnee mici, 250, un turneu 500, pe la turneele mari de Grand Slam, turul 3, adică nu performam, deși amândoi intrasem în parteneriatul ăsta fiind jucători de primii 30, adică cu ascensiune, cu aspirații spre turnele de Grand Slam. Rezultate bune. Și prin toamnă pierdem o semifinală. Sunt la telefon cu un tip cu care lucram eu eram în China. Și vorbim de un mentor, mental coach, sfătuitor, ghid, adică era și vorbim de, zicem, cum a fost? Am văzut că cum s-a simțit pe teren? Zice, nu știu, am simțit așa un pic, parcă n-aveam energie. Nu ne-am certat, nu nimic, dar n-aveam energie. Și el îmi zice, voi cât de bine vă cunoașteți? Tu cât de bine îl cunoști pe Jean Julien? Zic, îl cunosc bine, suntem prieteni de ani de zile. Zic, da? Îl știi cum să-l motivezi, știi cum să-l calmezi, știi cum să-l asculți, știi cum să îi transmiți o stare dintr-o privire, știi ce stări interioare are în momentul ăsta, prin ce trece. Nu. Păi voi nu vă cunoașteți. Cum să nu ne cunoaștem? Când ne jucăm de un an de zile împreună, îl știu de 10 ani. Zic că nu. Ia du-te și cunoaște-l pe Jean Julien. Ce mișto. Și zic, ok. Mă duc în cameră la Jean Julien și... Colega, am primit temă. Și zic, păi, cum te simți? Ce e prezent în viața ta? Cum e? Adică nu, lasă meciul. Adică, și a început să-mi spună cum se simte, că e un pic dor de casă, că nu știu ce, că simte partea asta din jocul lui care nu se deschisese, n-a fost vulnerabil să împărtășească pentru că simțea că vrea să fie văzut altfel. El făcând asta, am început să fac și eu. Și am început să ne cunoaștem cu adevărat. Da. Și atunci relația noastră s-a schimbat. Adică am lucrat la relație. Să știm cum să ne motivăm, să ne susținem dintr-o atingere, dintr-o privire, din la un moment. Să știu când e momentul să mă să-i spun ceva, când e momentul să îl las. Comunicam lucrurile astea. Și am făcut o practică săptămânală în a avea discuțiile astea și prin asta ne-am apropiat foarte mult. Am început să ne simțim pe teren mult mai bine. Absolut. Adică erau perioade petreceam împreună 30 de săptămâni pe an. Antrenamente, meciuri. Erau și momente în astea 30 de săptămâni când, ești într-un burnout. Vrei să faci altceva, nu vrei să fii aici, poate vrei să fii pe o plajă, poate vrei să fii cu familia, poate vrei să fii, dar noi eram în turnee, împreună. Da? Și nu ne spuneam lucruri. Și acum puteam să vorbim despre asta și să ne spunem, săptămâna asta mă simt cam low. Nu-i nimic, mă simt eu bine. Vin eu și compensez săptămâna asta. Fac eu programul de antrenamente, aranjez eu tot, relax și doar vin la antrenamente și mă ocup eu. Wow! Se crea o relație și mai apropiată. Mi se pare atât de mișto că povestești asta pentru că și în mediul business cu care noi lucrăm mult cursuri cu corporații, exact situația asta e. Sunt oameni care, tu nici nu mai vorbesc, Cosmin a fost și membru de board în diferite companii și sunt oameni care lucrează împreună de ani de zile, dar nu se cunosc, nu vorbesc despre ce se întâmplă în viața lor, nu vorbesc despre ce au nevoie, și mă bucur că descrii asta, că tu ești dovada vie că și pentru înalta performanță pe task, pe ceva concret, să câștigi Grand Slam-uri, contează mult de tot să spese autentic, nu așa ca un task, cum te simți, să spese autentic de relația cu colegul tău și mi se pare foarte fain. Asta înțeleg și că ați avut niște bariere de depășit, că și el trăia cu sentimentul ăsta că sunt bărbatul puternic care nu împărtășește ce simte, nu e vulnerabil.
dar înțeleg că a vă cunoaște mai bine la nivel personal și a avea rutina asta săptămânală, chit că erați împreună, chit că erați la distanță, status check-ul ăsta, cum mai ești, a făcut o mare diferență și în cum jucați. Da. Aici o paralelă cu asta, cu lumea corporate. Mhm. Foarte interesant că eu am practica să am un weekly coffee cu echipa, cu oamenii de lângă și e interesant că primul instinct, da, este să-ți vină în primul rând cu prioritățile pe săptămâna aia. Să vorbiți Cu de work. treabă. Mhm. Când într-un fel scopul e ești ok? Da. Ce Asculți. se întâmplă cu tine, nu știu, ce planuri de weekend ai, cu ce te omoară canicula afară, n-ai aer condiționat. E imediat work-related și foarte greu ies din banda aia. Asta e, nu există comunicarea și totuși conexiunea autentică într-un fel. Pentru mine ăla a fost momentul când eu deja aveam atenția pe relație, Mhm. dar era până la un anumit nivel. Ăla a fost momentul în care parcă s-au dizolvat niște bariere pe care le simțeam în relație și ăla a fost momentul în care am înțeles cât de important este pentru mine să trăiesc relațiile astea în mediul în care activez. Adică cu Jean-Julien, așa, asta a fost relația noastră de atunci până acum. Cu antrenorii cu care am colaborat, la fel. Chiar dacă am colaborat cu ei o lună de zile sau 6 luni, la fel. Și aveam aceeași deschidere. Adică nu era, relația este doar despre parteneriatul cu Jean-Julien. Nu, cu ceilalți. Parte din cum funcționa în general. Da, Ce faci? focus pe relație, mai mult decât pe rezultat sau pe ce vrem să îndeplinim împreună. Aici, pentru că aici era multă conectare, bucurie, din nou. Adică erau stări care mă bucurau. În ce moment al carierei se întâmpla ce ne-ai descris acum? La 29 de ani. 29. Și aș vrea să ne povestești de aici. Deci după ce ți era clar că la tine e despre bucurie, e despre a-ți lua satisfacție din proces, nu doar din rezultat, focusul ăsta pe relație complet și peste tot în viața ta, cum au arătat lucrurile de la 29 până când te-ai hotărât să închei? Cu tot procesul ăsta și în care eu pun mereu accent pe stările astea de mai bine. Ce înseamnă în tenis să am o relație mai bună cu Jean-Julien, să mă simt mai bine? Joc mai cu plăcere, sunt prezent, joc cu libertate, joc cu curaj, joc cu încredere. Adică astea sunt toți factori care produc joc bun. De? Față de neîncredere, închidere, contractare, îndoieli, scurt. Ezitări, îndoieli. Deci și prin tenis, prin ce trăiam zi de zi, prin antrenamente, prin meci, puteam să practic asta în fiecare zi. Deci vorbim noi, relația asta în fiecare zi o practicam și vedeam cum e bine. E mai bine. Cum e bine. Adică construim. Erau și perioade în care poate nu câștigam meciuri, dar relația era bună. Mai adăugam ceva la jocul nostru, la experiența noastră. În anul următor, ăla a fost anul în care am câștigat Wimbledon-ul, în care am câștigat Turneul Campionilor și în care am terminat pe locul 1. În anul următor, după schimbarea discuția asta. cu mentorul respectiv a pune în practică. Da. Ce fain, ok. Deci, dacă vorbim și despre confirmarea în exterior, știi că... Ce s-a întâmplat în interior a avut reverberații în exterior. Dar și fără aia, stările interioare și focusul, atenția noastră pe aceste stări. Și asta a continuat de atunci. Deci, cu lucrul ăsta și cu stările interioare, deci atenția era pe respirație, pe prezență, pe stările interioare, pe responsabilitate a mea. Adică eu creez, n-aștept să apară din exterior, să facă cineva pentru mine nimic. Eu
creezi din interior, din stările interioare. Deci atenția mereu în centru, înăuntru prima dată și după aia în exterior. Disciplina gândurilor, la fel, pentru că se pare ciudat că suntem responsabili pentru acțiunile noastre. În jur și, și pentru acțiunile noastre, dar nu ne uităm la dar pentru gândurile pe care le avem, nu ne considerăm responsabili pentru gândirea noastră, deși suntem de acord și deja știm asta, că de acolo pleacă tot. Deci, de acolo s-a continuat pentru mine procesul ăsta de disciplina gândirii și la potențiale maxime. Deci, și acolo era multă încredere, multă claritate, multă bucurie în joc și o bucurie și o stare de prezență care crea diferite situații în jur. 2015 a fost anul ăsta, 2016 an olimpic. În an olimpic, deci iubesc Olimpiada, în același moment Florin mergea, a avut un an foarte bun, noi am jucat finala împreună la turneul campionilor, adversari fiind în finală, la turneul campion, ce era 2 români în finală, era incredibil. Pentru anul următor, hai zis, visul, hai să facem echipă, să luăm medalie la Olimpiadă. Atunci ne-am făcut un program comun de turnee cu Florin, am vorbit asta cu Jean Julien, i-am zis, Jean Julien, uite, eu am visul ăsta în 2016 să merg la Olimpiadă cu Florin și să tragem pentru o medalie. Simt că e acolo, eu o văd, eu o simt. Jean Julien mi-a zis, go for it. Du-te, câte săptămâni ai nevoie, joacă cu Florin. Ce frumos. Ce drăguț, te aștept după. Când termin, te aștept. Asta era relația noastră. Deci era cum am fost unul cu celălalt, asta a fost relația noastră. Și am avut liniște, am avut... Deci, știi, ascultând ce povestești, mă gândesc că sunt puțini oameni care trăiesc și în cuplu, așa ceva. Că mă gândeam cât de mișto e că voi ați reușit să o trăiți în echipă și în parteneriatul sportiv. Asta e un fundament super sănătos în orice aspect al vieții tale, să ai un om lângă tine care te înțelege, are încredere în tine, te sprijină legat de ce îți dorești să obții. Foarte fain. Cum zice, tenisul pentru mine a fost o oglindă pentru toată viața și relații în general. Pentru toată viața, da. Deci, okay. Și am lucrat la visul ăsta olimpic și am jucat cu Florin și am câștigat această medalie care a fost tot așa un vis creat. Sunt curios, care a fost cel mai frumos moment așa din carieră? E vreunul care a fost pentru tine ca un catarsis, așa, am reușit, ai made it sau nu e un anume? Wimbledon-ul, da. Când am câștigat titlul de la Wimbledon după 3 finale pierdute, în 2010, 11 și 12, acum în 2015 cu Jean Julien, a fost acel... Dar cu toată perioada aia, la ce lucram eu cu mine, eu în relația cu Jean Julien și se manifesta în exterior, în jocul nostru. Și după aia ajungem în momentul ăla și cu tot exercițiul de vizualizare, de încredere, de a fi împreună și în momentul ăla de maximă importanță, că îi dădeam o importanță mare, Wimbledon-ul, și în momentul ăla să pun accent tot pe relație, tot pe cum suntem. Și să trăiesc toată experiența aia și să câștigăm Wimbledon împreună, aia pentru mine a fost highlight-ul, da. Pentru că eram conștient de ce s-a lucrat, ce s-a întâmplat și după aia am și trăit experiența, a fost ceva magic. Vreau să te invit să ne spui un pic și cum și când te-ai hotărât că vrei să te retragi, să vedem și încheierea formală și după aia o să vorbim un pic de prezent. Da, pentru mine a fost o trecere treptată așa spre un exit. Simțeam că este momentul pentru altceva. Nu puteam să spun ce, dar
Simțeam că am trăit, am primit foarte mult din experiența asta de jucător, am învățat foarte mult, am dăruit foarte mult acolo și cumva o trecere așa treptată în a reduce numărul de turnee, în a sta mai mult acasă, simțeam că mă simt mai așezat, mai plin, fiind mai mult acasă. Mm-hmm. Nu mai era atât de mult despre a fi plecat, despre a juca, despre experiența aia. Simțeam că nu mai e așa un foc acolo de a trăi asta. Simțeam că e acasă mai mult acum. Te trage mai mult sufletul către acasă. E despre acasă. Și în momentul când am luat decizia și am zis asta va fi ultimul an, 2021, și anul ăla l-am jucat cu Kevin Kravitz, un neamț care a rămas fără partener fiind accidentat, și eu, inclusiv cu Jean Julien, la sfârșitul lui 2020, am avut discuții și am spus deschis, eu simt să joc mai puțin anul viitor. Mm-hmm. Nici nu simt să merg în Australia, la Australian Open, simt să stau mai... Dacă vrei să-ți găsești pe cineva care să joci calendarul complet, go for it. Și el a zis, păi, apreciez, da, vreau să joc cu cineva, zic, foarte bine. Și atunci s-au așezat lucrurile pentru mine să fac echipă cu Kevin Kravitz. Am avut rezultate bune, la fel, pe aceeași lucruri, relație, prietenie, bucuria de a juca, de a ne antrena împreună. Și am zis, doresc așa, când ne puneam, mi se părea foarte important să ne punem și așa niște obiective. Hai să încheiem anul la turneul campionilor, să fim între primele 8 echipe. Și acolo pentru mine să fie exitul. Pe terenul central, la turneul campionilor, ultimul meu meci. Și ne-am calificat și am jucat ultimul meu meci din carieră la turneul campionilor. Și după aia am zis stop. Și când am zis stop, a fost ca un moment de ăla de o relaxare, de tensionare maximă. Ca și cum... Eu nu simțeam că trăiesc un stres sau că mă bucuram de experiență, dar mereu era ceva ce urma. Mereu era gândul către ceva ce urma. Inclusiv în relația cu partenerul meu. Și atunci a fost... S-a detenționat tot. Nu mai era următorul lucru. Deci, a venit încheierea, firesc, natural, a venit oftatul de final, detenționarea. Suntem în 2021, nu? Da. Despre ce e viața acum? Dat fiindcă poți să faci orice simți, orice vrei. Da. Pentru mine, în perioada asta, este mult despre a mă bucura de ce fac. Deci, ca reper principal este bucuria. Pentru asta sunt... La fel, ca în activitatea de sportiv, cu atenția în interior, cum mă simt, ce mi-aduce bucurie, cu ce oameni vreau să interacționez, ce proiecte vreau să fac și să creez din starea asta de bucurie, de a împărtăși experiență. Asta mă bucură mult de a împărtăși. Mi se pare că lecții sau experiențe neîmpărtășite se usucă cumva. Și îmi place să fac asta, mai ales în mediul ăsta al tenisului, al sportului, că asta am făcut, așa am cunoscut foarte mult, am primit foarte mult și acum așa, după o inspirație, acum respir exact lucrul ăsta, îi împărtășesc. Prin ce formă? Prin ce formă apare. Nu am un plan, trebuie să fac asta și trebuie să fac proiectul ăsta, trebuie să pur și simplu las să curgă în echipa națională de fete, în lucru cu copii, în sfătuirea copiilor, prin acest proiect, prin acest podcast, la fel, același lucru. Și sunt
lucruri care îmi produc bucurie, o stare de bine și simt că acolo vreau să-mi direcționez atenția și în viitor. Un proiect pentru asta, pentru copii, părinți, specialiști. Mi se pare că e o zonă frumoasă, e o zonă care poate aduce deja mult și în care poate e un pic de confuzie, dar cu puțină claritate, tot din energia asta de bucurie, lucrurile pot fi altfel. Experiența asta tenistică și sportivă poate să fie și altfel decât prin, presiune, presiune, perfecționism. Ne spui un mesaj pentru părinții de tineri copii care fac sport, care vor să se ducă către sport? Ce ai vrea să audă ei? Pentru părinți să fie și să ofere multă atenție, prezență, iubire, susținere, ascultare de multe ori și ascultare. E bine să mai întrebăm și pe copii, să mai și ascultăm, nu numai să le spunem ce vrem noi. Mai multă joacă. Dar cred că aș începe, adică pe scurt asta, prezență. Pentru că în a fi prezent și cu atenția în relația cu copiii, consider că ai toate lucrurile astea. Când ești acolo și simți bucuria copilului de a se juca, de a avea atenția ta, de a te simți bucuros, mi se pare că acolo e tot. Acolo ai toate răspunsurile. Și ce se creează de acolo poate să fie incredibil de frumos, dar din sursa aia. Așa spune eu. Și ca reper așa la Asterix, aici, băi, cum vreți ce vreți să le transmiteți copiilor, fiți voi. Deci fiți voi mai întâi, uitați-vă în oglindă și fiți voi. Și calmul și atitudinea și prezența și susținerea și iubirea adică fiți voi, că automat după aia toate lucrurile se așează de la sine. Mi se pare super important că împărtășești asta. Cred că o să fie o temă recurentă în seria asta, Mișcare pentru Viață, pentru că încă avem obsesia performanței și mie mi se pare că povestea ta e ilustrativă pentru faptul că poți să faci performanță dintr-un spațiu bun. Că performanța vine când ai focus și pe relația cu tine, ai focus pe relația cu cei din jur, ai focus pe a face cu bucurie. Am notat cuvântul ăsta, cred că e... motivul. Dacă am invitat ChatGPT, dacă ar putea să asculte clipul nostru și să ne zică care e cuvântul, care e leitmotivul ăsta, cred că ar fi. Și mă bucur mult că ai împărtășit asta pentru că e util ca părinții și antrenorii, în opinia mea, să o audă de la cineva care a făcut performanță din spațiul ăla. Că dacă zic eu, care n-am avut vreo performanță sportivă deosebită, băi, e important, uite, neuroștiința ne arată că sunt anumite plaje de stres în care performăm, prea multă presiune lasă urme și fiziologic și psihologic, lasă-mă cu prostiile. Dacă când o spune cineva care la propriu și la figurat a fost campion, poate să permeze altfel ideea asta, așa că mă bucur tare. Tu vorbești, ai contexte în care stai de vorbă cu părinți, vorbești cu antrenori, aș vrea să te întreb și pentru antrenori, care ar fi switch-ul, schimbarea majoră de mentalitate sau de abordare pe care crezi că dacă ar face-o, am vedea mai multă performanță în tenis? La fel, aș spune tot atenție pe relație, relația, în relație ești atent să asculți, să cunoști copilul, să cunoști sportivul, să identifici de ce are nevoie de la tine, ce poți să aduci tu, nu generalizezi toată lumea, nu toți sunt la fel. Deci joacă, la fel, mai multă joacă, mai puțină seriozitate, mai ales la vârstele mici. Și mai multă conștiință de partea lor de a îi pregăti pentru călătoria asta. Și aici mă refer la, dacă știm că începem o activitate sportivă,
joc de tenis și copilul ăsta va trece prin meciuri și prin antrenamente, putem să-l pregătim din timp cum să gestioneze situațiile astea. Adică nu numai elementele tehnice sau fizice. Hai să-l pregătim un pic și de ce înseamnă mental, emoțional. Respirația, simplu. Deci asta nu, la orice vârstă poți să transmiți, simți un moment, respiră. Stai puțin, ia o pauză și respiră. E un moment de centrare. Când respiri și ești în starea aia de prezență, nu mai ai timp să te gândești la ce frici ai sau ce gânduri vin, știi? Ăla e bonusul. Deci poate mai multă atenție pe antrenor de a stăpâni, de a cunoaște lucrurile astea, ei în primul rând, ca să transmită copiilor. Pentru că deja am cunoscut asta, nu mai este o dezbatere că partea mentală influențează atitudinea, influențează emoțiile, influențează acțiunea. Da. Deci deja știm că experiența este foarte mentală. Atunci, hai să punem mai multă atenție pe partea asta. De la început, prin a transmite asta, prin a fi noi, în primul rând, și după aia poate mai târziu a lucra cu specialiști pe partea asta, dar cred că e un aspect care, în primul rând, revin la asta, în primul rând, și lor o să le fie mai plăcută experiența, antrenorilor, când lucrează așa, și vor avea copii mai prezenți, mai bucuroși, toată experiența va fi mai plăcută și știu că își doresc și ei asta, știi? Nu își doresc performanță dur și vin la servici și e un chin, știi? Încrâncenat. Deci, tot cam asta. Un mesaj pentru un viitor Horia? Pentru un viitor Horia, un potențial viitor Horia. Da. Cineva care ne urmărește și... Da. Să știe că totul e bine cum e. Adică înțeleg că experiența e de tot felul și totul e bine și va fi bine. Dacă nu asta e bine, if it's not okay, it's not the end. Da, adică spun asta pentru că în parcurs, așa, în călătorie, sunt multe momente în care să faci multe griji. Și multe griji vin din multe gânduri, din multe frici, din multe neliniști, care de fapt sunt îți dai seama că sunt niște iluzii, sunt doar niște gânduri, că lucrurile nu sunt așa, că treci prin experiențe și totul e bine și cam asta aș vrea să punctez acolo. Da, poate e greu, dar relaxează-te. Da, relax că totul e bine. Ce bine. Și cum lăsăm pentru final ce e poate cel mai interesant, eu vreau să te întreb care ar fi mesajul tău sau un reminder pentru tine, cel care va urmări clipul ăsta peste niște ani, conversația noastră de azi. Ce mesaj ai vrea să-ți transmiți ție, să nu-l uiți, urmărind clipul ăsta poate peste niște ani? Da. Ce ai zice lui Horia din viitor? Da. Care ascultă podcastul ăsta, i-ai zice cu plăcere. Ce drăguță. Cu plăcere. Știu că s-a uitat înapoi și mi-ar mulțumi pentru experiența asta și pentru ce trăiesc acum. Mulțumiri și de la noi. Mulțumim foarte mult pentru tot. Dragilor, nu știu în care cameră să mă uit. Mi-arată Vlad. Mulțumim dacă a stat cu noi până la finalul conversației. A fost o bucurie să povestim și pe înregistrare lucruri pe care noi oricum le mai vorbim și în afara înregistrării. Pentru mine interviul ăsta e un punct de referință pentru că avem dovada vie că se poate face performanță și dintr-un spațiu bun. Mi-am notat idei cum ar fi starea asta de bucurie, focus pe relație, ați luat satisfacție și motivație din progres, nu doar din rezultatul final, a te reîntoarce la tine, a te uita la ce simți, cu niște tehnici și niște pârghii atât de simple cum ar fi și respirația.
Așa că mulțumesc încă o dată, brother, mulțumesc, Tov. Am fost în mulțumesc călătoria și asta eu. împreună. Mulțumim domnul Vlad, care a avut cea mai lungă înregistrare din seria Mișcare pentru Viață de până acum. Până data viitoare, dragilor, inspir, expir plăcut. Mulțumim că ați fost cu noi și să ne revedem cu bine. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.